Ce interesant. Foarte interesant. Aseară cred că a fost vulpea. Pe aici. Sau pisica. A scos de la gunoi. De acolo de la tomberoane. Așa, mă rog. Îngrădirea aceea făcută. Uite, văd că sunt urme. Sunt micuți, ies de pisică. Uite. Deci, adică e chiar mărimea mai mare ca a mea. Deci e pisică sigur. Da. Am mâncat ce am mâncat. Uite. Deci e foarte mică urma asta. Hop. Ce tare! Ce înseamnă la munte? Să vină pisica, răscolește gunoiul. Și s-a dus încolo, în pădure. Panc! Cred că au fost 2 pisici cu blană de urs. Ideea e că lasă urmele de la blană de urs. De-aia sunt urmele așa. Deci asta e de la blană de urs. E micuță. După cum vedeți, ce e, nu e, adică cam așa ceva. E o pisicuță. Sau cred că e ursul. Credeți și voi? Ce e spectaculos. Sau de fapt, real, natural e asta. Asta am vrut să vă arăt. De fapt ce e pe aici. Da, padină. Al sărisoarele. Și încă e fain. Nu e nor. Adică puțin vântul. Poate că se aude. Acolo sus undeva nu se vede. După vârfurile astea mici. Cabana Babele. În partea aia acolo. Printre spate urci. Se urcă cât mai. Nu se mai vede bine. Omul. Deci omul e acolo, nu e în oraș. Probabil. Așa că trăiți-vă viața. Asta numesc eu deadline. Asta e deadline-ul meu.